Bună ziua, frumoși mei pești! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii septembrie pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în pești. În același timp, vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine această etalare de azi. Începem cu provocarea, să vedem care este ea și cum putem ajuta, bineînțeles, și apoi vom trece la surpriză. Hai să vedem, peștii mei frumoși. Provocarea lunii septembrie pentru voi. Regina de bâte, să te pui în valoare, ești provocat să îți recâștigi o poziție sau să îți recâștigi încrederea în tine, încât să spui, să crezi, nu să spui, să crezi că tu, să crezi cu tărie, că tu ai dreptul să acționezi și să te porți așa cum îți place și așa cum vrei. Atenție, pentru că mi-aduc aminte că la etalarea lunii septembrie pentru pești a fost așa o etalare extraordinar de profundă în care ne arăta o parte negativă, să spunem așa, a peștilor. O parte de egoism aici. Nu vorbim despre asta, vorbim despre, dacă e vorba despre egoism, e vorba despre un egoism sănătos. Nu a călca pe cadavre. Aici nu a face eu. Da? Nu, dacă tu ești provocat să fii o regină de bâte, ești provocat să fii într-o totală încredere în tine și în total control al acțiunilor și a impulsurilor tale. Atenție, asta e provocarea. Ca tu să poți să faci magie într-un fel sau altul în viața ta, pentru că aici avem o pisicuță, această regină este singura care are puteri magice, dacă vrei, sau de atracție, de a manifesta și de a materializa în viața ei. Și ești provocat să faci tu această magie în viața ta, să o faci într-un mod sănătos, a-ți controla acele impulsuri pe care le ai câteodată. Da? Foarte interesant. Hai să vedem ce cărți avem aici pe lângă această minune de carte. 8 de cupe, 10 de cupe. Are foarte mult context cu ceea ce am văzut în luna, ia uite, rege de bâte, în luna septembrie pentru voi, în etalarea lunii septembrie. Și 9 de cupe, deci aici este extraordinar. 8, 9, 10 de cupe, rege și regină de bâte spate în spate. Cred că puteți să faceți interpretarea fără să vă mai explic eu nimic. Aici vorbim despre povestea unui cuplu. Vom vorbi și despre ce e singur după aia. Povestea unui cuplu în care este provocat. Unul dintre voi este provocat să-și țină în frâu impulsul. Pentru că impulsul primar este să pleci. Să întorci spatele familiei. Să întorci spatele partenerului sau partenerei. Și să devii burlac. De ce? Pentru că nu te mai regăsești în contextul ăsta. Pentru unii dintre voi este vorba despre egoism nesănătos. Este vorba despre îmi urmăresc doar dorințele mele, chiar dacă sunt căsătorită ca persoană, da? Îmi urmăresc doar interesele mele într-un mod egoist și dacă eu vreau încă să mai am și alte libertăți, dacă vreau să mai am și alte aventuri, dacă vreau să mai trăiesc altcumva această
viață, din punct de vedere relațional sau emoțional, vreau să trăiesc această viață doar după cum, nu știu, simt eu într-un mod egoist că vreau să trăiesc. Pentru unii dintre voi este vorba despre asta. Da? Ești provocat să nu fii egoist, îmi vine să spun, dacă vorbim în acest context. Că ești provocat să nu fii egoist și să-ți urmărești doar interesul tău. Sfaturile sau cărțile de ajutor sunt să renunță tu la conceptul de familia înseamnă îngrădire, pentru că poate unii dintre voi nu vă regăsiți într-o relație stabilă, pentru că așa ați avut exemple, ar putea să fie, în familia voastră. Și aici este vorba despre asta. Renunță tu la ce ai moștenit sau ce ai văzut în alte relații, în familia ta și așa mai departe, sau în familia extinsă, nu știu, frați, mătuși, bunici s-au despărțit toți, da? Toți la un moment dat ajungeau în același punct în care să renunțe la familia lor pentru că nu se regăseau. Și probabil că aici, pentru unii dintre voi este vorba despre asta. Renunță tu la acele moșteniri de familie și pune mâna și responsabilizează-te pentru dorințele tale. Mai bine îi comunici celuilalt, pentru că băta înseamnă comunicare, pentru că tu aici ai o relație cu cineva foarte compatibil cu tine, da? Comunică-i celuilalt nevoile tale. Poate, de ce nu, o să ai surpriza să vezi că și cealaltă persoană acceptă să aveți, nu știu, poate o relație deschisă, de ce nu? În care fiecare dintre voi să aveți alte relații cu alții, da? Încearcă varianta asta, nu te du așa, vezi, Doamne, uite, mă duc capul înainte că eu sunt egoist și eu vreau să trăiesc liber, Doamne, ca pasărea cerului, da? Cu toate că în casa ta și lângă tine, în patul tău, în viața ta, există o persoană cu care tu ai foarte mare compatibilitate, da? Da. Aici e vorba aia a noastră românească, când ți se urește cu binele, nu? Că tu ai alte intenții, de fapt, în viața ta romantică și, uite, te-ai regăsit dintr-o dată după mulți ani, poate unii dintre voi după 8 ani de căsnicie, 10, poate, v-ați regăsit că, aoleu, Doamne, ia uite ce îngrădit mă simt eu și eu vreau să fiu liber. Dintr-o dată așa ți s-a năzărit ție că vrei să fii, și de-aia spun că ți s-a urât cu binele. Este un act de egoism foarte mare pentru unii dintre voi, îmi pare rău să zic asta. Normal că n-are cum să fie pentru toată lumea, cine vrea să mă jure, nu contează, înjurați-mă, nu-i problemă. Pentru alții dintre voi aici, dacă nu este vorba despre voi și aici e vorba despre pune-te tu în lumină, aici ești provocat să ai încredere în tine, să pui piciorul în prag într-un fel sau altul, să nu mai fii tu cel care cedează întotdeauna, pentru că e posibil ca unii dintre voi să fiți în cealaltă extremă, da? Unii în extrema egoismului și alții în extrema, nu știu, în extrema nu mă pun, Domne, suficient în valoare și nu cred în mine ca persoană că eu merit. Pentru că regina de bâte știe că merită și știe ce merită, da. Și atunci, dacă voi sunteți provocați să fiți voi pe această poziție a reginei de bâte în care să vă puneți în valoare și să nu mai acceptați tot felul de tâmpenii de la celălalt, da? Aici avem aceeași conotație, există compatibilitate între voi, cu toate că acum poate vorbitorul e stricat, cum zic eu câteodată, sunteți supărați, plictisiți, poate, rutina este una așa foarte mare, ca tu să poți să ajungi să te pui din nou în valoare pe tine aici, că despre tine vorbim în acest context. E vorba de a începe să-ți îndrepți privirea către cum ți-ar plăcea, ce-ți dorești tu de la relația asta sau de la partenerul de viață, care e visul tău, ăla care îl construim cu toții, cum vrem să trăim și să ajungem să fim fericiți și satisfăcuți din toate punctele de vedere în relația noastră.
Gândește-te și îndreaptă-ți atenția, privirea, nu doar către vai, ne-am plafonat, ne-am plictisit unul de altul, bla bla bla, ci hai să încercăm să vedem, Doamne, pentru că e un proces aici, 8, 9, 10 de cupe, e o creștere, da? Să încercăm să căutăm lucruri care ne plac amândurora, da? Să începem să renunțăm la a mai sta în canapea la Netflix să mâncăm semințe, da? Hai să facem ceva. Și atunci, încet, ca eu să am încredere în mine, trebuie să acționez. Nu acționez singur, acționez și mă duc și îl iau și pe altul de mânecă și zic, băi, Joane, hai să vedem ce facem, că uite, prea stăm noi așa toată ziua la Netflix. De ce să nu ai curajul să spui, da, că te plictisești? Hai că prea stăm și mâncăm semințe toată ziua, hai să spunem noi să facem noi ceva, uite, nu știu, tu ce dorințe ai, tu cum vezi că am putea să ajungem din nou să fim fericiți? Eu văd așa lucrurile, tu cum le vezi? Ce crezi că putem să introducem în relația noastră ca să ajungem din nou să fim fericiți? Deci, despre asta e vorba aici, dragii mei. Na, acum trebuie să punem osul la treabă, că nimic nu se face așa pe degeaba. Viața nu ne aduce nimic decât motive să facem treabă, da? Pentru cei singuri, pentru voi provocarea este să ajungeți în această poziție în care voi trebuie să integrați ambele energii pe care le-am spus până acum. Să învățați să fiți și egoiști, dar în același timp să învățați să fiți și, să știți, să vă cunoașteți valoarea. Neapărat. Ca să ajungi la această poziție, trebuie să renunți la fostul partener din viața ta. Nu știu dacă e vorba despre un partener cu care tu ai avut o căsnicie sau un fost partener cu care tu ai fost pe post de amant, să zicem așa. Da? Cealaltă persoană era căsătorită, tu ai ales să rămâi în relația asta pentru că într-un fel sau altul ai simțit o compatibilitate foarte mare între voi doi, dar aici este vorba despre a renunța. Dacă ăsta e însurat sau măritată, lasă-l, Doamne iartă-mă acolo și vezi de tine. Vezi de drumul tău și de dorințele tale. Pentru că tu îți dorești să ai o relație, o familie și așa mai departe, dar stai și te complaci aici într-o relație de 3, da? De ce? Nu știu. Aici ți se zice, pleacă de acolo și vezi de treaba ta și de viața ta și de tine însuți. E momentul să pui piciorul în prag, fii egoist, gândește-te doar la tine. Nu mai sta în situații care practic îți compromit viitorul tău, adică tu nu o să ajungi niciodată să împlinești visul ăsta de a avea o relație cu altcineva pentru că te complaci în relația cu persoana asta cu care tu crezi că, vai, Doamne, suntem unul pentru altul, poate din partea ta, dar din partea ta da, dar din partea celuilalt nu, pentru că există o altă relație solidă în viața lui. Bine, asta, tot ce am zis până acum, aici, în acest context, poate fi că tu ești căsătorit, da? Și aici e vorba de dă-i drumul de acolo, nu mai sta în relații de 3. Dar am spus mai devreme că n-ar strica să vorbești, că poate partenerul de viață o să zică, Doamne, da, uite-ți de acord, hai să deschidem relația și uite, tu o să ai pe cine vrei, te culci cu cine vrei, eu cu cine vreau și așa mai departe. Ok, hai să vedem. Surpriza lunii septembrie pentru peștii mei frumoși. Regele de spade este judecătorul suprem. Regele de spade este cel care vine cu soluție, este cel care rezolvă lucrurile. Poate fi surpriza că se rezolvă anumite lucruri, cineva îți întinde o mână de ajutor aici, să-ți clarifice niște idei, să-ți clarifice niște probleme, de ce nu, ca să rezolvi o situație care probabil tu nu ai putut să rezolvi singură, da? Hai să vedem cu ce vine acest rege de spade.
Oh, interesant. 3 de bâte, 2 de bâte, avem contexte de pași de spade și 4 de bâte, deci la voi, dragii mei, luna septembrie este una foarte importantă, aș spune, pentru voi. 8, 9 și 10 de cupe în provocare, 2, 3 și 4 de bâte în surpriză. Ceva se schimbă sau ar trebui să se schimbe în viața peștilor în această perioadă. Pentru unii dintre voi se poate aici, cu surpriza asta, dacă tu ai încercat să rezolvi o problemă în viața ta, o problemă care te punea așa între a sta în gardă tot timpul, a fi foarte atent și vigilent și a rezolva, n-ai putut să o rezolvi pentru că ai stat între trecut și prezent. Ce fac, Domne? Că eu știu ce vreau pentru viitor. Tu ai avut o claritate către viitor, dar n-ai putut să rezolvi o problemă din prezent care are legătură că o târăși de mult pe lângă tine, da? Sau nu, n-a fost coerent ce am zis. Târăști o problemă de mult timp, de mulți ani poate, da? Pe care n-ai putut-o rezolva singur și aici avem implicarea în surpriză, cineva vine și pune piciorul în prag sau un prieten îți spune, băi, trezește-te odată. Tot stai așa în gardă, că să fac, să nu fac, să decid, să nu decid, să, nu știu, să am curaj, să n-am curaj, pentru că asta e cartea ambițiosului, da? Ambiție înseamnă curaj, dacă n-ai curaj, n-ai ambiție, dacă n-ai ambiție, n-ai curaj și așa mai departe, da? Deci aici este vorba despre, poate pentru unii dintre voi fi vorba despre o altă persoană care vine și te ajută să te clarifici ca să poți să iei o decizie către acest viitor luminos și stabil cum ți-l dorești tu, sau la alții dintre voi surpriza este voi dintr-o dată înțelegeți și vedeți niște lucruri și vă puneți într-o poziție pragmatică în care ziceți ok, nu mai vreau să stau atât în gardă, eu nu mai vreau să stau așa să mă uit peste umăr să văd când pot eu să rezolv problema asta, că am tot stat și am făcut lucrul ăsta, da? Și acum mă uit către orizont, văd întregul tablou al vieții mele și aleg altceva, Doamne, aici. Aleg să merg către lumină. Nu mai vreau să stau doar în gardă, încordat tot timpul, că nu știu la ce să mă aștept, că nu știu dacă o fi bine să iau decizia aia sau aia-alta. Aici e vorba despre un soi de maturitate. Am învățat niște lecții în relația asta, în viața asta, în situațiile prin care am trecut, da? Și aici, în sfârșit, uite, mă pun și așa și judec ca omul matur, pentru că am o vârstă aici, da? Și zic, ok, am văzut unde am ajuns în poziția asta de atenție și gardă și decid de aici înainte un alt viitor pentru mine. Aici cineva va părăsi o situație, pentru că aici am 3 de bâte care e o persoană care e cu spatele la trecutul, e ca și cum nu mă mai uit înapoi. Mă duc în pânzele albe sau mă duc să-mi construiesc, Domne, că avem o construcție aici, mă duc să-mi construiesc viitorul în altă parte. Pentru unii dintre voi e vorba despre o plecare pe nepusă masă, probabil, pentru că ai ajuns în sfârșit la o saturație sau la o concluzie că cel mai bine este să renunți la a mai sta în gardă, să faci ce crezi că e corect pentru tine. De-aia vorbim despre pragmatism aici, da? Și este vorba despre, ok, plec, mă mut, îmi iau hainele de pe o zi pe alta și plec în casa unor prieteni. E posibil pentru unii dintre voi să plecați, de ce nu? Sau, de ce nu în străinătate? Dintr-o dată, vă mutați, dispăreți, pentru că vreți altceva. Foarte interesant, o lună importantă, foarte importantă pentru pești, dragii mei. Saturn face multă treabă și la voi. Da, nu mai am altceva de zis. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.